Salutare, prieteni! Bine ați revenit pe canalul Whisky Lovers, unde găsiți informații și review-uri despre whisky. Încep astăzi prezentările unor expresii remarcabile ale unei distilerii legendare, The Macallan, primul din serie fiind The Macallan Estate. Câteva cuvinte despre distilerie mai întâi. The Macallan este una dintre cele mai venerate mărci de whisky din lume. Este a treia cea mai mare distilerie din punct de vedere al vânzărilor de whisky single malt din lume și a doua cea mai mare ca valoare. Este totodată una dintre cele mai vechi distilerii autorizate din Scoția. Cunoscut sub numele de Rolls-Royce-ul whisky-ului, este una dintre cele mai cunoscute mărci de single malt whisky la nivel mondial. Numele distileriei, Macallan, se crede că a derivat din cele două cuvinte galice, mag și illan, care înseamnă pământ fertil, și este localizată în Craig Ellachie, Moray, în Scoția. Anul 1824 marchează începutul poveștii de succes Macallan. Alexander Reed, un fermier și profesor, a obținut o licență pentru distilarea whisky-ului, fondând astfel distileria. Probabil că whisky-ul era deja produs aici înainte, ca în multe alte locuri din Scoția, dar fără licență. După moartea lui Alexander Reed în 1848, Macallan a schimbat proprietarii de mai multe ori, până când Roderick Kemp a cumpărat distileria în 1892, marcând începutul erei Kemp Family Trust. Au extins distileria și au cunoscut succesul sub noua etichetă Macallan Glenlivet. În 1968, societatea pe acțiuni, fondată în 1963, a devenit publică pentru a crea un nou capital pentru investiții și extindere. Etapa a fost reușită, iar fostul furnizor de malt whisky pentru blenduri de înaltă calitate a devenit un nume renumit ce produce single malt. Macallan a fost cumpărat de Highland Distillers în 1996, care la rândul lor au fost preluate de grupul Edrington în 1999 cu un suport de 30% din partea William Grant & Sons. Macallan este acum integrat în Robertson Trust, care deține Edrington Group. Depozitele din spațiile Macallan conțin aproximativ 170.000 de butoaie de whisky, iar mai mult de jumătate dintre ele sunt butoaie de sherry spaniole din stejar european. Dar Macallan folosește și butoaie ex-bourbon și butoaie de sherry din stejar american. Gestionarea butoaielor este extrem de importantă pentru The Macallan, nimic nefiind lăsat la voia întâmplării pentru a asigura calitatea lor. The Macallan Estate a fost lansat în anul 2019, un single malt nou extrem de special care conține whisky rar distilat din orz cultivat pe domeniul East Welches, casa emblematică a acestui whisky renumit. Proprietatea East Welches de 485 de acri este situată în regiunea Speyside din Scoția, iar câmpurile de orz de aici sunt localizate pe malurile râului Spey, având vederea spre noua distilerie de Macallan. Noua distilerie, care a fost inspirată de dealurile ondulate ale Scoției și construită în versantul domeniului pentru a se încadra perfect în peisajul Văii Spey, și-a deschis ușile pentru public în iunie 2018.
a fost creat pentru a sărbători proveniența și moștenirea fără egal a acestui single malt. Se prezintă în sticla elegantă de 700 de mililitri, 43% alcool în volum. Mostra de 30 de mililitri a fost cumpărată de la Master of Malt UK. Să nu uit, reprezintă o oportunitate unică de a experimenta un single malt care conține whisky obținut din prețiosul orz cultivat acasă la Macallan și care este distilat o dată pe an pe parcursul unei singure săptămâni. De obicei, aceste whisky-uri au fost limitate doar pentru cele mai exclusiviste și căutate expresii ale distileriei. Macallan Estate este prezentat într-o cutie elegantă cu modele inspirate de pietrele naturale găsite pe domeniul distileriei, iar în interior, fotografia aeriană prezintă impresionantele câmpuri de orz ale domeniului de pe malurile râului Spey. Haideți să turnăm pahar și să vedem ce ne oferă acest whisky. Ok, culoarea, nuanță castanie, după felul în care whisky-ul se prelinge pe pereții paharului, în piciorușe uleioase și lente, aș spune că vârsta whisky-ului din această expresie este între 16 și 18 ani. Să vedem mirosul. Note calde și reconfortante de scurțișoară. Condimente și ulei de portocale, note delicioase de sherry oloroso. Aceste note se deschid în fructe uscate, smochine, curmale. Apoi descoperim lămâi, banane și caramel. Mirosul este atât de bun încât poți petrece ore întregi doar contemplându-l. Haideți să trecem la gust. Delicat, te încălzește, începe sinfonia de arome, condimente lemnoase ce se deschid într-o aromă de stejar, completate cu gust de stafide și smochine proaspete. Wow! Cacao și cafea, iar în spate găsim portocale dulci și citrice proaspete, delicate. Finalul este lung și delicat,
cu note de miere, vișine, scorțișoară și o întoarcere către citrice. Dacă ar fi să-i dau note, aș nota mirosul cu un punct mai mult decât gustul. Atât de remarcabil mi se pare. Un whisky delicios și complex. Nu este cel mai ieftin din gama Macallan, dar nici dintre cele mai scumpe și cred că se merită încercat măcar o dată în viață. Ok, acesta a fost The Macallan Estate, primul dintr-o serie de review-uri dedicate acestei distilerii. Vă mulțumesc că mă urmăriți. Nu uitați de butoanele comentarii, subscribe, like și share. Și până data viitoare, slangeva!